Ascultam o mărturie de la un frate bătrân astăzi. Zice că într-o cetate a venit o grindină. Oamenii s-au trudit vara să pună. Omul acela avea 8 copii și a rămas singur, soția l-a părăsit. Era un om, un om al lui Dumnezeu. Și ieșit înainte pe terasă și a zis: Doamne, m-am trudit tot anul acesta, am 8 copii, am rămas fără nevastă. Asta este mâncarea noastră. Să știți, frate și soră, că casa lui a fost protejată. Grindina n-a căzut. În toată cetatea aceea, grindina a bătut, o singură casă n-a fost lovită. Pentru că el îl cunoștea pe păstorul acela pe care se ruga. El îl știa. De multe ori spunem și noi despre păstorul acesta: Domnul este păstorul nostru, dar de multe ori ne mai credem în El? Te mai încrezi în El? Chiar și când va veni furtuna peste casa ta, să știți că niciun lucru nu este îngăduit decât Dumnezeu e acela care îngăduiește. Dumnezeu îngăduie peste casa ta, peste cortul tău, peste familia ta. Dar El e acela care pregătește și locul de scăpare. El e acela care aduce și biruința. Dar Dumnezeu îngăduie să vadă ce faci tu în momentele acelea. Cârtești, te rogi, îl strici pe împăratul, stai de vorbă cu el. Ascultăm atâtea mărturii și predici. În ziua de aceea astăzi, internetul este plin de predici, frate și soră. Dar noi să luăm aminte. De multe ori a venit oameni al lui Dumnezeu în locul acesta. A trimis Dumnezeu din România, din peste hotare, să ne vorbească, să ne atenționeze. Și noi știm că cel rău este pe urmele noastre. Dumnezeu să ne trezească în vremea aceasta. Să fim treji, frate și sore. Să putem să ne apropiem de Dumnezeu în vremea aceasta. Eu doresc ca fiecare din locul acesta să-L cunoască pe Dumnezeu. Nu să spune despre pe buze, frate și soră. Când timpul cunoști pe Împăratul Împăraților, la care i-ai slujit un an, de 10 ani, de 20 de ani, să știți că El niciodată nu te va părăsi. Totuși depinde de tine. Dacă tu mai stai în legătura cu El, dacă mai stai la sursa Lui, dacă mai stai de vorbă, dacă mai-L auzi, când ai stat de vorbă ultima dată cu Dumnezeu și te-a trimis Dumnezeu într-un loc, du-te la văduva aceea, că ea se roagă și te așteaptă. Asta înseamnă călăuza Duhului Sfânt, frate și soră. Nu să vorbim numai de El și să nu-L cunoaștem. Când îl cunoști pe El, faci ce vrea El. Deci că noi suntem templi a Duhului Sfânt. Un templu nu-l mai teștești, frate și soră. Vă spui drept, în față mie nu e rușine. Dacă El este templul Duhului Sfânt, haideți să-L lăsăm așa cum este. Nu să-L răsfățăm. Nu să-L ducem acolo unde este goliciunea și când venim în locul acesta să avem putere. Dumnezeu este Sfânt, frate și soră. Chiar dacă te superi pe mine, sunt chemat la adevăr să spui în față. Puterea nu te mai conduce când vin locul acesta. Oamenii lui Dumnezeu au stat pe genunchi, întemnițați în temniță și au plâns. Alții care au făcut câte 20-30 de ani pentru cuvântul lui Dumnezeu, nu s-a permis ca în vremurile acestea să-ți permită fiecare din locul, fiecare să facă ce vrea el. Ei au fost călăuziți de Duhul lui Dumnezeu și făceau ce vreau El. Amin. În ziua de astăzi ne permite toate lucrurile în viețile noastre. Și nu mai este putere. Și vrem ca Dumnezeu să lucreze. Vrem ca Dumnezeu să vindece. Dar prima dată să-ți vindece inima ta și inima mea. Amin. Când ești plin de Duhul lui Dumnezeu, frate și soră, să știi că se va întâmpla lucrurile acelea. Aici. Când este unitate, când este dragoste, atunci se coboară Dumnezeu. Amin. Cât timp nu sunt lucrurile acestea, frate și soră, nu vei vedea nicio minune. Ei doi plecau la templu, Petru și Ioan. Erau una. Una. Că
Când doi oameni sunt una, frate și soră, atunci se vede lucrarea lui Dumnezeu. Amin. Când nu este unitate, frate și soră, să știți că nu se lucrează. Și ne rugăm de atâta timp ca Dumnezeu să ne unească. Ce trebuie să facem, frate și soră? Tot mai trebuie să înceapă de la mine și de la tine. Unitatea aceasta. Dumnezeu să ne adune. Ca diavolul întotdeauna vrea să ne desparte, ca noi să nu fim una. Ca Dumnezeu a promis că în biserica aceasta va face semne și minuni. Dar El, să știți că nu stă liniștit. El întotdeauna vine să tulbure. El întotdeauna vine să iei pacea. El întotdeauna vine să-l vezi după fratele de lângă tine. Mai rău decât cu tine. Stăteam de vorbă și mă gândeam, în vremea aceasta stăteam de vorbă cu un frate și îmi spunea, băi frate, am stat și m-am gândit, cât timp îl vezi pe fratele tău mai slab ca tine, ești despărtat de Dumnezeu, nu-L cunoști pe Dumnezeu. Tu întotdeauna trebuie să-L vezi pe fratele tău mai în sus ca de tine. Amin. Să te rogi pentru El ca Dumnezeu să-i dea putere. Amin. Tu-L vezi mai slab, roagă-te pentru El ca Dumnezeu să-L ridice. Să-L pună pe stâncă, să aibă biruință. Să fii una cu El. Și atunci vei vedea biruința lui Dumnezeu. Cât timp tu nu vrei să fii unul mai înalt ca tine, este o problemă la tine, frate. Nu este problema la fratele. Dumnezeu să ne facă niște oameni roditori. Amin. Să rodim, frate și soră. Dumnezeu în vremea aceasta vrea roade. Că roadele mele și roadele tale. Stăteam și citeam în Matei. Zice că când vom ajunge în Împărăția lui Dumnezeu, unul va străluci ca stelele, unul ca soarele. Acolo în Împărăția lui Dumnezeu, care va fi 1000 de ani, aici pe pământ. Aici pe pământ. Împărăția lui Dumnezeu. Și asta și m-am gândit, Doamne, cât voi trăi pe pământul acesta, oamenii cea mai tare spune Biblia, 70-80 de ani, să poți să te îndepărtezi de Dumnezeu așa ușor. Să nu stai să-L cunoști pe El. Eu cât timp eram pierdut, eram în întunericul de acesta de afară, dar cât timp l-am cunoscut pe El, și am zis, Doamne, dacă eu te-am cunoscut pe Tine, sunt un om schimbat. Când timp îl cunoști pe Dumnezeu, frate și soră, trăiți pe pământul acesta, sunt multe ispite, dar Dumnezeu e acela care îți dă putere. Crezi că oamenii aceștia care sunt pe scriptele Scripturii, în Biblia aceasta, în Cuvântul lui Dumnezeu, și ei au avut greșeli. Dar ei întotdeauna au venit înaintea lui Dumnezeu, s-au mărturisit. Câte vreme nu mărturisea, spunea diavolul, zi și noapte păcatul apăsea asupra lui. Păcatul apasă, frate și soră. Păcatul apasă. Dacă timp vii înaintea lui Dumnezeu și te mărturisești înaintea Lui, El e acela care mai poate să mă elibereze. Amin. Dumnezeu e acela care mai poate să mă ridice și să mă dea putere. Aleluia. Și doresc anul acesta, fiecare familie să fie trează. Amin. Că nu știu ce va veni peste seara aceasta, frate și soră. Nu știu, și dacă nu ești zidit în El, nu știu cum mai trece. Și dacă nu cunoști pe păstorul, e cam greu de tine, frate și soră. Cel care ți-a purtat de grijă până acum, când ai fost în spital, ai văzut mâna Lui. Și am zis, Doamne, de multe ori, numai că suntem la probleme, te strigăm, te căutăm, dar de ce așa? De ce că ar trebui să-L strigăm pe Dumnezeu întotdeauna, frate și soră? Ați văzut la Pavel biruința aceea? A provedit Evanghelia și după aia a fost închis în pușcărie, în butuci. Nu știu cum va fi. Să fii și tu închinuit, să fii și tu în pușcărie, să fii bătut de Domnul. Este o biruință mare. Dacă noi nu o vorbă, un cuvânt,
Și zice că suntem plini de... Stau și mă gândesc în vremea aceasta. Bine zic oamenii, un om al lui Dumnezeu care e plin de putere trebuie să răspundă cu dragoste. Noi cum răspundem? Lumea aceasta se zace în cer rău, în întuneric. Și am zis, Doamne, noi să fim niște lumini. Amin. Trăim în Germania, într-o țară străină. Ești lumină unde pășești? Ești lumină afară? E cea mai important. Îți spui sincer, frate și soră, m-am întâlnit cu surori și nu mai le-am cunoscut. Nu mai le-am cunoscut. O soră trebuie să se cunoască și afară, numai în casa lui Dumnezeu. Amin. Îți spui sincer. Nu le mai cunoști, nu mai le deosebești de ele din lume. Și în casa lui Dumnezeu toți suntem sfinți. Vreau ca anul acesta să putem să fim niște oameni drepți. Amin. Dumnezeu ne-a chemat la adevăr, frate și soră. Nu știu să predic. Nu sunt predicator mare. Dar când m-a învățat Dumnezeu și pe mine, știu și eu ce este păcat. Știu și eu că să mă feresc de rău. Știu și eu că trebuie să fiu o lumină în întunericul acesta. Amin, Doamne. Știu și eu că trebuie să-L caut pe Împăratul Împăraților. Știu și eu că Dumnezeu a plecat să ne pregătească un loc. Mărire Lui. Dar eu cum sunt? Locul acela nu-l vede oricine, frate și soră. Nu-l vede oricine. Cei ce sunt sfinți. Dumnezeu, Domnul Iisus, când a trăit pe pământul acesta, a fost niște ne-a dat o pildă. Și El a fost ispitit ca și tine și ca și mine. Și El a fost om. Și El a simțit durerea. Și El a fost ispitit de diavolul în pustie. Și L-a dus să fie ispitit în pustie. Și tot la El a răspuns cu cuvântul lui Dumnezeu. Este scris. Noi cum răspundem? Unde te afli, frate și soră? Ți-ai pus întrebarea că dacă vine Domnul la noapte, vei fi luat? Am avut un vis. Să știți că numai 2 oameni au fost luați în biserica aceasta. 2. Și am zis, Doamne, ăia la țundeți. 2 oameni. Ți-ai pus întrebarea. Eu îmi pui întrebarea aceasta întotdeauna și stau noaptea și mă gândesc cu soția mea. Doamne, eu vreau să fiu gata în orice clipă, în orice moment, cât putem să ne păzim, frate, de rău. Și am zis, Doamne, cât voi trăi pe pământul acesta din puterile mele pe care le am. Dă-mi putere să pot să mă păzesc curat, să mă păstrez curat pentru venirea Ta. Și am zis, Doamne, ca în vremea aceasta, puterea aceasta, care noi o depândim și care este în noi, să poată să ne călăuzească la Tine. Să știți că cine L-a înviat pe Domnul Iisus, asta și m-a gândit mult. Roman, capitolul 8. Duhul Sfânt L-a înviat pe Domnul Iisus. Duhul lui Dumnezeu L-a înviat și pe Lazar, L-a scos din mormânt. Ieși afară, Lazare. Dacă noi nu păstrăm puterea aceasta, frate și sore, de-aia vă spun, noi vrem să fim pocăiți. Dumnezeu nu ne-a chemat la o religie. Am văzut și pentecostali care au fost sus și după aceea sunt jos. Dumnezeu ne-a chemat să-L căutăm pe El. Amin. Pe Domnul Iisus, acela care a murit și a înviat și Mărire s-a dat Lui. viața pentru noi. Și acela care mijlocește pentru tine și pentru mine. Slavă Lui. Și care ne mai dă putere, care mai supraveghează. Îngerii Domnului să tăbărăsc în mijlocul celor ce se tem de El. Spunea fratele vineri aici la rugăciune și ne-a plăcut că spunea că cei 2 îngeri, unul stătea lângă sora și se ruga și unul stătea sus și le întreabă îngerul acela, ce face, să roagă? Îngerul zice, să roagă, dar aici la mine nu se aude. Rugăciunea noastră trebuie să ajungă să nu ajungă până la tavan, frate și soră. Eu nu vă să strigăm.
să ne rugăm într-o inimă sinceră. Rugăciunea aceeași care să teme diavolul. De rugăciune să teme diavolul, frate și soră. Rugăciunea deschis cerul. Rugăciunea stai de vorbă cu Dumnezeul nostru. Cu păstorul cel care cunoaște oile noi. Și dacă noi nu suntem rădăcinați în El, cum voi auzi glasul? Să fim niște oameni care cunoaștem glasul. Haideți să ne ridicăm în picioare. Cum spunea fratele Necu, vrem să facem o rugăciune pentru cauze. Dar în primul rând să ne rugăm pentru noi, frate și soră. Să știți, frate și soră, și dacă noi suntem bine și îl cunoașteți pe Cel care s-a dat viața pentru El și suntem plini de Duhul lui Dumnezeu, stau și mă gândesc la oamenii aceștia lui Dumnezeu, care sunt pe Sfintele Scripturi, pe paginile acestea, Pavel, Petru, oamenii al lui Dumnezeu, oameni tari, oameni care nu s-au clădit. Când timpul a cunoscut puterea aceasta, toți s-au lepădat de Dumnezeu, de Domnul Iisus. Dar cât timp s-a coborât puterea aceasta, ați văzut cum a vorbit cu îndrăzneală. Voi l-ați răsărit, voi l-ați dat la moarte. Puterea aceasta să ne conducă fiecare zi. Credeam și mă gândeam, zicea fratele Maftei, zicea că înainte Duhul lui Dumnezeu îl călăuzea. Nu mai mergea el unde mergea el, unde vrea. Și am zis, Doamne, când ne-am călăuzit Duhul lui Dumnezeu, spune-mi despre El. Și aș vrea să ne călăuzească. Când ai auzit vocea lui Dumnezeu, ți-ai pus întrebarea că Dumnezeu e acela care stă de vorbă cu tine, că noi spunem că El este Tatăl nostru și noi suntem fiii Lui. Noi când avem o problemă, noi mergem la El. Fata mea când are o problemă, vine la tata. Și tata, dacă poate să rezolve problema, o rezolvă. Dar Dumnezeu acela care este suveran, care ține în mâinile Lui toată omenirea Lui, cu tot pământul, cu tot ce este pe El, este a Lui, frate și soră. Uitați-vă ce în lumea aceasta, războaie, ape, foc. Cât mai vrei să ne arate Dumnezeu? Dumnezeu este aproape să vină, frate și soră, ca cum n-a mai fost niciodată. În alte țări mănâncă iarbă de foame. Așa foametii este. Și noi avem din belșug și tot noi ne apropiem de El. Haideți să aducem care avem cauze înaintea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu e acela care este credincios, care a spus că El mai poate să mai vindece și astăzi. Dumnezeu e acela care mai poate să mă elibereze și astăzi. Dumnezeu care mai poate să mă ridice. Se povestea de femeia aceasta. Mare credință a avut. Chiar dacă Domnul Iisus a fost să propovăduiască Evanghelia, zice că El a venit pentru oile lui Israel. Dar a îndrăznește la Dumnezeu. Strigă lui Dumnezeu. Și am stat și m-am gândit săptămâna aceasta, frate și soră. Dumnezeu acela care zice o sentință un popor. Zice că îl voi nimici. Ați văzut ce putere are postul? Oamenii care se căiesc. Dumnezeu acela care El e acela care rămâne înduplecat. Poporul lui Ninive trebuia să fie nimicit. Dar oamenii aceia a știut că Dumnezeu e acela care se mai poate îndura. A știut că oamenii aceiași, că dacă ei se căiesc înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu e acela care le iartă păcatele lor. Chiar dacă era un popor răzvrătit, credeți că nu știa stânga de dreapta? Nu știa ce el a păcat? Știa. Știa. A Dumnezeu e acela care a avut milă de ei. Dumnezeu e acela care mai are milă și de casa ta, și de cortul tău, și de copiii tăi, și de mamele tale. Dumnezeu ca în vremea aceasta să dea putere celor bătrâni. Este greu în vremea aceasta, frate și soră. Haideți să le aducem înaintea lui Dumnezeu, așa cum am spus cauzele acestea, să ne rugăm Domnului.